Medellin și mergem să explorăm comuna 13, celebra comună, unde Pablo Escobar și-a avut cartierul. The killings, the people killed, were dropped that place. Wow. Yeah. Deci ați auzit, oameni buni și frumoși, pe aici nu poți să te plimbi așa cum vrei tu. Și dacă vrei să te duci printr-o comună, mai ales în comuna 7, băi frate, comuna 7, să nu dea Nu cred vântul. că vrea nimeni să se ducă acolo. Să nu dea vântul să ajungem pe acolo. Dacă până acum lucrurile au fost destul de clare și de sigure, acum începem să coborâm și să mergem prin comună. Tocmai ce am văzut niște băieți care făceau niște activități oarecum ilicite, nici nu pot să îndrept camera spre ei că mi-e teamă. Mamă, și vestinul culinar nu se termină. Ia uitați aici ce a scos băiatul de la bucătărie. Mamă. Doamne, ce mâncare au oamenii ăștia pe aici. Ți-o aminte razna? Hola, hola. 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 Buenos días. Oh. Acum ne grăbim să ajungem la întâlnirea cu ghidul. Iasmin e un pic stresată pentru că... Mie nu-mi place să întârziem. Nici mie, dar suntem în mașină și zicem că ajungem, sperăm, la timp. Ghidul ne așteaptă la o stație de metrou, unde o să pornim în aventura una cu un ghiozdan, respectiv prin Medellin pe aici, înspre comuna 13, pornim în aventură. Și de-abia așteptăm să vedem cam ce se întâmplă pe acolo. Cert este că o să ne ținem bine unii pe alții, o să ne păzim unii pe alții. Că am înțeles că, deși nu mai este o zonă atât de periculoasă, trebuie să avem foarte mare grijă. Ne simțim ca în America Express, fugim să ne întâlnim cu ghidul. Și ghidul nu știm pe unde o fi. Hai, Romică, că poți. Cred că acolo e steagul, hai. Yes. Sorry for delay. Disculpe. Gracias. Wow, dar ce frumos arată la metrou totuși, nu? Super arată. Și câtă poliție e pe aici, vezi? Salutare, oameni buni și frumoși! Alex aici, alături de Iasmin și Teodor, sunt undeva în Zare. Suntem în Medellin și mergem să explorăm comuna 13, celebra comună, unde Pablo Escobar și-a avut cartierul. Până atunci o să dăm drumul ghidului, care este aici alături de noi să ne conducă. Urmează să vină și metroul. Hai să vedem cum o să fie experiența de astăzi. Nu uitați să dați un like, un subscribe și lăsați-ne și comentariile voastre despre ce vă place în aventura noastră. Hai să-i dăm drumul! The center of the city. You see that that building there crowned by two flags? That's the Colombian flag and the Antiochian flag. Okay, that building marks the center of the city. You get lost in the city, you need to find the building and then go there. So you said that you have like a status, right? Yeah. From 1 to 6. Yeah. How do you get that status? From getting money or? No. It's more like they classify you because the place where you live in. The place you're living? Yeah. Okay. So if you stay at the top, it's your number one. Yeah, it depends. It depends on the Cel mai rău e. Yes. the condition of your house. Of the condition of your house, okay. So being number one is not the best case Being here. number one is the most poorest people. So you must be number 6. Yeah, number 6, status 6 is like a presidential status. Presidential. Yeah. So not everybody can be number 6. You need to. Normal că nu mai vine cine trebuie să stea. Ah, okay. So 5 For stars. example, in Poblado is in status 4, 5, and 6. In Poblado, okay. Și la noi probabil e 1, 2 și 3. In here in Envigado have a Sabaneta. And then is Itagüí and Caldas. Those districts are more for the richest people. Richest people, Yeah. right. And then in those places is the country
The richest people live in Go the up. top of the I mountain, was wondering and the because poorest people live in the living up, it's Yeah. nicer. You have a beautiful view. People from other countries think that all the rich people in here because they're traffickers. Right. And another thing, people from other countries think that you are going to see a killing every corner of the city. That's what I Okay. mean. Yeah. In fact, here in Medellin is safer than Bogota. Right? Okay, it's a truth. Every comuna, every neighborhood is controlled by people, controlled by gangs. In here, the gangs are called Combos. combos, and then they control every place in here in Medellin. Okay, it's some kind of legacy from the Pablo Escobar times, but in this case, Comuna 13 doesn't have nothing to see with Pablo Escobar. Okay, you are not gonna hear any story about Pablo Escobar in Comuna 13. Comuna 13 had its own history. Okay, it was another kind of violence because Pablo Escobar was a drug dealer, and Comuna 13 was under control of the guerrilla. We want you to see all the cultural change. It's the same thing happening in Rio de Janeiro, in Brazil. Yeah, because there are a few favelas. They are pacified, they are peaceful, but you can see the armed people in the favela, and they show their weapons. Here, no, this is for real. Wow, și acum luăm telegondola, telegabina. We are used to use this kind of transport when we go to ski. Public transport. Okay, guys, all together. Mi ves si pasa adelante. Pasa Adelante. Yo llevo un grupo grande. Ce tare, deci aici gondola este folosită pe post de transport public, nu pe post de mers la schi. Hola. Okay, my friends, this is the public transport, okay? It's not touristic. And we are now going to the first station called Juan 23. It's inside the Juan 23 neighborhood. Juan 23 is another neighborhood of the Comuna 13, okay? After this first station, and behind the mountain, there is another comuna. It's Comuna 7. And Comuna 7 is not peaceful. It's under, it's every place in here is under control zone, okay? And then we are heading to the first station, okay? And then we are gonna walk around the station. There is a viewpoint, a very beautiful viewpoint, so you can see all the area. And here you can see the difference between this, how the houses are built, and then you can see at the mountains how the houses are built. Pay attention on that place there at the mountains, the yellow part. In the beginning was like a stone mine. People were taking material from there to build their houses. But when in the guerrilla time in here, when the guerrilla was controlling the area, the killings, the people killed, were dropped that place. Wow. Yeah. And then after the military operation, all the unofficial executions, all the dead bodies were dropped there. In the time, the government, some way to bring peace to the families of the missing people, they start to dig in the place and then start to find all the bodies missing. Houses made of wood. It's like the first stage when the people come here and then they start to build their houses. People came here in the late 70s. They start to
build their houses in here. They start this community, not in the bottom of the valley. They were people displaced from the war zone. Okay, you know, Colombia has been at war from the since 70s, no 50s, and then so on. So the history take us to the 30s when the war between right wing and left wing started. Then the people came here looking for a place to live because this place was from the war zone, and start to make the community here. In the time, the government was trying to move people from here to another places on the country, but the amount of people coming in here was very huge, so you can imagine. Then the government started to legalize all the place, and then it was the way how the Comuna 13 was formed. This is Comuna 13. That mountain there is Comuna 13. So you can see Comuna 13 is the biggest comuna in here in Medellin. It seems like some of the houses are not finished yet. Looks like they are not finished, but in fact they are finished. Okay. Because you know here the people think if they don't finish their houses, they are not gonna pay taxes. But Deci nu finisează casele ca să nu fie recepția făcută, Da. știi? Șmecheri, micuții, șmecheri. E încă șantierii la roșu, cum s-ar zice. guys, we came from here, from Poblado, and then switched the line here in San Antonio. This is the downtown area, okay? And this is San Javier. This is Comuna 13. From here to the last station is Comuna 7. It's not a peaceful, okay? If you are going to walk around the Comuna, you need some kind of permission, okay? Some kind of Permission, okay? The community needs to know who you are, but it's not the community. It's the gang controlling the community. They work like the community assembly, so they control everything. Okay, there are neighborhoods, there are comunas where you need the permission of the gang controlling the comuna. Okay, so it's not a good thing to walk around in an unknown comuna. Okay, in here you can go freely because here we have a lot of respect for the tourists because you know we realize that the tourism is the best way to earn money. Okay? Right. But it's not happening in here and in here. Okay? And if you are going to walk around the downtown, you need to know where are you going. Okay? Because there are places in the downtown that are dangerous. Okay? Okay guys, follow me. Deci, Yasmin, ai reținut-o pe asta, că dacă vrei să te duci să vizitezi ceva, Da, dar a zis că inclusiv în centru trebuie să știm unde mergem. Nu Teodore, mergem nicăieri, frate. deci treaba este... Taxi, ne duce acolo, ne întoarce. Deci ați auzit, oameni buni și frumoși, și pe aici nu poți să te plimbi așa cum vrei tu. Sănătate, Teodore, deci nu poți să te plimbi pe unde vrei tu. Și dacă vrei să te duci printr-o comună, mai ales în Comuna 7, băi frate, Comuna 7, să nu dea Nu cred că vântul. vrea nimeni să ducă acolo. Să nu dea vântul să ajungem pe acolo. Deci în Comuna... A mers în Da? Comuna 7 cu cineva și a mers pe TikTok, a filmat exact cum sunt oamenii pe acolo și a ales să coboare de acolo singur, efectiv de sus de acolo. E ăla E nebun de practic face o- numai... Da, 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 da. Adică îl mănâncă în funduleț. Da, dar s-a dus să și tundă Da. acolo și Poți să ai n-a pățit șansa, nimic, dar poți să ai șansa să mergi să fie ok, dar poți să te duci să te mănânci aia de vii. n-avea nimic cu el, adică doar telefonul și o geantă pe care o ținea. Deci ați reținut că dacă vrei să te duci prin asemenea comune, trebuie să ceri acceptul liderului de... Nu te lasă să treci dincolo de la metrou. Adică la metrou te întreabă unde te duci și dacă locuiești acolo.
și dacă nu ai pe cineva, bine, tipul ăla care era la metro acolo și căuta securitatea și era pe securitate, i-a găsit un localnic de acolo cu care să meargă și doar așa a putut să intre. Mamă. Deci aici este celebra Comună 13, care nu mai este în topul zonei de violență, să spunem așa, ci Comuna 7 este cea mai dură, se pare, în momentul de față, unde clar nu ne dorim să ajungem. Dar e clar că oamenii, într-adevăr, aici sunt șmecheri că nu ștermă casele, dați înțeles de ce, ca să nu plătească impozite. Dar în orice caz, arată. Spectaculos. Ce părere ai să te duci la serviciu cu telegondola? Unde a fost și America Express. Deci mergem acum unde a fost America Express la turul de graffiti Romică Here Unde We au Come. avut și ei de căutat grafitiurile. Nu știi că își luaseră o imagine și a trebuit să se ducă să o caute pe pereți. Ah, gata, da, mi-amintesc, da. Și aici mi-amintesc că... Dar acum luăm autobuzul mai întâi. Ok, deci luăm autobuzul și urcăm pe deal cu autobuzul de data aceasta. Ia să vedem. We can go in. Alright. Deci cu cardul acesta mergem acum, urcăm în autobuz. Sunteți pregătiți să mergem cu autobuzul? The same thing as the metro, okay? Same You card. put the car on the reader. Uite mă ce drăguț, vezi, în România nu avem un singur card cu care să intri și pe Da, au aici. făcut și la noi parcă, Au dar făcut e și mult la... super scump. Da? Mucho gusto. Teodore. Ok? Excelente. Am ajuns în Comuna 13. Aici unde Romică își dădea duhul pe dealuri. Stai că te o dădea din fața autobuzului. Și să vedem acum ce urmează ea. Uite-mă pe aici. Gheață în ea, cup de gheață. A mea, da. Pe aici era mă Romică, deci dădea sus de Guys, duh. we can start. Yes. Right. Si hay gorra, sombrerito, la Ia uite, Iasmin, aici ce dansuri fac băieții. Ce dansuri? Nu văd pe nimeni. Cine dansează bine? Uite, băiatul ăsta cântă. Păi nu dansează. Uite dansuri aici, în dreapta, uite-te în dreapta. Uite aici, o să vezi, uite, vezi fetele de acolo? Pe aici cu trollerele. Da, cu trolul, exact. Romică, unde ești? Romică, unde e Romică? Dar de ce zici Romică? Nu mai știi pe altcineva din show? Giurcancele, unde sunt giurcancele? Guys, we have like 350 paintings on all over the comuna. So I will show you the main artists' paintings. Okay. Not every painting have a meaning. Okay. They are just ornamental, but we have a lot of painting about animals. Every animal have a meaning. Okay. Să-ți iei magnet, eu. Sau magnet. Nu, să-ți iei magnet cu Comuna 13. Ia uite, Teodore, s-a făcut show. Aici era Romică, mă? Da, aici era Romică, da, și giurcancele. Ia. Exact, ia uite, se face de un show. Hau, mau.
Ia auzi ce show e aici, Yasmin, sus, sau aplauze. Vezi că scările sunt roșu, galben și albastru. Hola, hola. They are in the middle of the show. We can wait for the next and in a while. Oh, sorry. Ia auzi acolo ce show, Yasmin. Am văzut pe aia. Da. Bueno, no tiene todo, todos los materiales. Aici au filmat pe teren, nu știți? Nu știi că pe terenul ăsta au filmat, au avut ghișeu aici. Da, pe ăsta, vedeți că e un căcățel aici, aveți grijă. Ai grijă la cârnațel. Almost every place in here in the Comuna have a history, okay? You remember when I was telling you about the violence because the guerrilla Right. came here? Okay, when the guerrilla came here and took all the control of the sector of the Comuna, they took all the criminals on the street and then brought them here. In those times, this was a sport place. It was a killing field. So every criminal, every traitor, every people that doesn't like the guerrilla, they took all these people and brought them here and then executed them all. In public. Okay, so you can see the people around. It was like sending a message to the people. When guerrilla came here, they divided all the neighborhoods in territories, and the borders were invisible borders. They call it the line of death. Because, for example, if you are going to visit him, you are, for example, you are a couple, but you cannot visit each other because you are divided by an invisible border. So if you are going to visit her, you are going to get shot instantly, okay? So in the time when the guerrilla took all the criminals around the Comuna, the people were happy. Oh, that's good, okay? But in the time, the guerrilla started to recruit small kids to take them from here to the war zone of the other places in the country. And the people start complaining. And then the guerrilla start to kill normal people, to kill civilians. Then with the dead body, they use the dead body as a booby traps. So they fill the body with grenades. So when With grenades. They put under the body grenades. So when the police came here to pick up the body, then a terrorist act. Okay? So you can take all the pictures you want in here. So enjoy the view if you can. All the dead bodies were dropped at the Escombrera where I was talking, okay? Some of my friends got shot. Okay? Miroase aguardiente. Take a place. Enjoy the show.
que no valía. Y mis lágrimas cayeron a tus pies. Me miraba en el espejo. No me hallaba. Yo no soy lo que tú querías ver. Y me solté el cabello. Ya, calmate. Let's see around them. Reach so rare, you wonder when they found them. They so hard, the technician won't allow them. All so precise, flavors up my blazing. Take it to the next level, do it on the basing. Cutting in the 5th of July, now we're blazing. All about the shadow, but you know about the basic. Watching on the track, tracks keep you racing. Through that, your tracks keep you racing. It's all to two line, it's not hard. Ain't no fucking that, none of that. All about the loving. Move it, X amount of hours. Speed in the new, just keep on running. Now pick up the music, just keep on running. When we live in the place, keep you coming. You're never gonna stop the show. You're never gonna take the hood of the eye, you're never gonna stop the show. Muchas gracias.
Cum ți s-a părut, Iasmin? Foarte mișto. Nu? Foarte multă energie. Băieții rupeau ritmul, am putea să spunem. Teodor, mulțumit de reprezentație. Ai făcut o poză la Instagram? Ai făcut poză la Instagram? Super. Gracias. Gracias a ustedes. Gracias. Super show. Foarte tare. Le-am dat? Da. Am dat 4.000. Ok. Hai să ne continuăm ghidul cu turul. Ia Ne să vedem. continuăm ghidul cu turul Deci ți-a plăcut, Iasmin, ce mișcări aveau băieții, ce... și fetele. Profesiuni. Fetele, da, au rupt ring-ul și fetele, într-adevăr. Foarte tare. Și iată, ne continuăm turul pe aici, prin Comuna 13, o comună care, după cum prea bine ați înțeles, este preserată cu multă violență și nu mai târziu de anii 1992-95. Acum e destul de ok să te plimbi pe aici, însă pe vremuri terenul ăsta a fost locul unui masacru. De aceea am putut să fac o poză așa, doar într-un moment de reculegere oarecum, pentru că vă dați seama ce s-a întâmplat pe aici. Mamă, trebuie să stai cu capul jos pe aici, că dai cu capul prin toate astea. Aici sunt băieții care fac versuri, fac muzică direct live. Mamă, ce cald e. Iar o să ne ardem. Mamă, e ce aia pe Comuna 13, uite cât urci oamenii pe aici. Bine că noi avem câte 2 trolere de persoane. Acum le înțelegi și tu pe Giurcancele și pe... Pe Iulia și Mike. Îl înțelegi tu pe Romica acum, nu? Pe Mike. De aici nu e înghețată. Seamănă fix cu aia. Deci care e treaba aici? Ne ia domnul înghețată. El ne ia o înghețată din propria lui inițiativă. Dar moi că sunt niște fețe pe aici, dacă te uiți atentă. I highly recommend Maracumango. Si. Maracumango is a traditional recipe from here, from Medellin, Antioquia. It's a mixing of mango, Ginevra. Din aia vrei tu? passion fruit with a little bit, a little juice of lemon with salt. Ok. Make it double. Și ia tu coconut, nu? Ok. Coconut e maracumango. coconut. Una apă. One for both? No, one coconut, one coconut. maracumango. Okay. Maracumango. Maracumango. Tu? Maracumango. Maracumango. Hai să luăm și cu coconut, e ok, nu? Ok, ok, super. Total de acord. Deci asta, din ce am înțeles, e o înghețată aici, locală, tradițională. Asta e locală. Asta e locala, nu? Ok. Cum ți se pare E până inclus acum în tur. cartierul? Îmi place. Eu E mă cam uit, turistic, da. E cam turistic și mă cam uit la oamenii ăștia care au deja undeva la 30-40 de ani, că ăștia sigur au prins pe aici execuții și nenorociri, îți dai seama, oamenii ăștia? Adică în timpul vieții lor, Da, dar măcar se transformă în ceva pozitiv, asta e chestia. asta e clar. Adică tu ai zis că erai pe stadion acolo și că ai făcut trista. Pe de altă parte, dacă privești optimist pe viitor, puteai să ai altă perspectivă. Așa este. Depinde către ce privești. Da, eu Oamenii privesc și încearcă să că... privească către viitor. Da, așa este. Normal că nu o să uite trecutul, dar pe de altă parte măcar e în schimbare, știi? Da. Ai dreptate și tu. Ai și tu dreptatea ta, cum s-ar zice. Mulțumesc. The yellow one is Maracumango. Maracamango and cocos de... Ok, ok. Super. Wow. Gracias. Gracias. The lemon juice is a little bit How do you eat? of the cup, so you need to squeeze a little bit, Ok, ok. and then Ok. Just like that. Ah, gata. E... Da, da. Poți să zici că e curat pe jos și se poate mânca. Cum e iubitul? Super bună. Super bună? Te declar mulțumită de ce e aici? Îți place? Teodor? Te amas? Te amas? Te amas înseamnă cum te numești? A, te iubesc. Eu am înțeles că e de la amor, am crezut că zice... Te gusta. Te gusta. Ok, fii atentă că îi mai pune aici ceva zamă, ia. lemon Okay. with salt. Oh, just a second. You put it inside, okay? Okay. Aha. So it's like yes, it's like antigel.
What is that? Îi pune un fel de antigel aici jos, vezi? Salty lemon juice. Salty no, not lemon for me. juice. Oh, Ți-a pus și ție antigel, Teodore? Tu acolo E te-ai bună? orientat acolo, vrei să te muți în Germania, am înțeles. e bună ta? Da, nici n-am gustat, că doar filmez deocamdată. Aici suntem în zona centrală a Comunei 13, unde avem aici niște picturi, Iasmin, cum se numesc asta? Grafitiuri, nu? Da. Aici arată cei 20 de ani de evoluție, de la maimuță la iubitor la muzică, să spun așa. Explicația continuă aici. Aici este Pacea Mama, ia uitați-o, ce frumoasă este reprezentată, da? Adică mama natură care ține aici exact Comuna 13 în mână și se ocupă de evoluția favorabilă a acestor locuri minunate. Aici, de altfel, este și un loc unde se fac foarte multe poze. Oamenii stau la coadă să se pozeze. Mai apoi, asta reprezintă omul și evoluția umană și modul în care au înțeles să nu mai facă atâtea lucruri negative precum au făcut în trecut. Aici arăși ceea ce ține de autenticitatea locului și anume că înăuntru suntem oameni, da? Și că este important să nu uităm asta niciodată. Uitați ce frumoase sunt aceste picturi. Natura și medicina, care practic înseamnă aceste ciuperci. Și, într-un final, iarăși, reprezentarea evoluției umane. Deci, una peste alta, o istorie scrisă în niște grafitiuri foarte frumoase, pe care am avut ocazia să le vedem aici. Iată și pe Iasmin, care și-a făcut pozele, a stat la coadă după toată lumea, m-am băgat în față. Nu i-a plăcut că am făcut. Ia uite ce am mâncat de dimineață. Gracias, gracias. Da, deci un loc, după cum se poate vedea, cu o evoluție foarte frumoasă în ultimii ani, dar cu o istorie foarte tristă. Comuna 13, cam asta este ceea ce se poate vedea aici, acum. Dar e fabulos cum arată. Wow! Iasmin, nu am fost niciodată în favelele din Brazilia, dar Și cam nici așa nu o ceva. să mergi. Cam așa ceva îmi imaginez că Nu e așa. ar putea fi, bineînțeles, mult mai nesigur, dar cam asta aș putea gândi despre favelele din Brazilia. Și turul continuă pe aici, prin niște locuri destul de înghesuite. Ia să vedem pe aici ce se mai arată. Începem să mergem pe scări. Aici au lăsat giurcancele, Iasmin. Aici au lăsat, ia uite Teodor. Deci aici au lăsat giurcancele, bagajele, dacă ți amintești, Iasmin. Că pe aici, pe undeva, prin zonă. Wow, ok. Uite și acolo ce frumos se vede. Și începem să o luăm pe scări. Wow! Dar ce bine urcam noi la piciorul și acum. Vă place așa cu scările? Vă simțiți comos cu faptul că sunteți atât de puturoși? Era mai bine? Bine, mult bine. Era mai bine la picioruși, nu? Nu. Ia că ce frumos se arată pe aici. Deci suntem la primul rând de scări. Mai avem o grămadă, se pare, în față. Wow, uite și acolo se fac tot felul de prăjituri, de chestii. Și avem o nouă tură de scări. Tehnologie, frate, ce vrei? Ești ca la mall aici, ești copil. Te plimbi în cușca cu lei ca la mall? Da. Wow. Foarte. Sunt și acoperite în clasă, plouă, clar. Da. Muzică peste tot. Up. Îți place, Teodore? Uite aici, băuturi numai cu cannabis, dacă ai și mama ta pe unde ai ajuns. Nu mi-ai gustat. Dar e plin aici de street art, de șorici, deci merge la fix șoriciul cu street art-ul, așa am înțeles. Este exact ceea ce se cere, cum a recomandat medicul. N-am recomandat eu așa ceva. Da. Da. E bună grăsimea pentru organism. Stresul. Stresul și grăsimea sunt recomandate de medic. Ne place tare mult pe aici, pe Comuna 13, să zicem așa. Pe Comuna? Pe Comuna. Pe Dubai. Pe Dubai, pe Comuna. Și se termină scările aici. Aici a fost proba unde ei au trebuit să vândă magneți și chestii și ar fi da.
Cum îi cheamă pe copiii Andreesca? Existing the Aici vindeau, Alexia și Aris. așa, aici vindeau cremă din aceea cu Stai puțin în vire. iarbă să poată să maseze pe oameni. In fact, it was so powerful that he was called Don Bernard, and then here in Medellin we call the ruling of this guy Don Bernación, like a governation, like a governation. Okay. Because the guy was called Don Bernard. Okay. So he was the Amenovich was from the Moncada, the Moncada assistant. Yeah. Okay, perfect. Au, dacă de mulți turiști sunt pe aici, uitați. In here, I can resume because I was telling you the story. This wall here represents the military operation Orion. Okay, it was implemented in October 16, 2002. 2002, so recent. Yeah, here. Yeah. Oh my God. So this is the face of Pachamama. Okay, the brown eye represents the pain, the sadness, because brown color is represents the sadness. Okay, and then here we have the same Pachamama with a green eye, because the green is the color of hope, the joy. Okay, Yeah. and she is now looking through the window what is happening in here, through a Okay. window of happiness. Okay. Ai înțeles? Asta am zis și eu. Asta zici tu. Teodor, ai prins-o? Vreți să vă traduc? Sunteți în regulă? Tu habla español o no, italiano? In here you see the core of the history of the Comuna 13. It was an operation, a military operation between or working together the government forces and the paramilitary forces. They were working together because after the guerrilla took the control of the Comuna, the paramilitary forces started to infiltrate the society here. And then they were gathering intelligence, military intelligence, about where all the guerrilla were hiding. Then that day, October 16, at 3 a.m., the military operation started. And then after 3 days of combat, the people came out the houses with white flags claiming for peace. Because if you see there, we have a hummingbird representing a chopper, and the chopper were flying around the Comuna. And then the guerrilla guys were jumping from a ceiling to another, and you can see all the ceilings are made of zinc plates, and they are very narrow. So the bullets were penetrating the ceilings and killing people inside the houses. Then, when the people claiming for the government to leave the Comuna, the paramilitary forces remain in here, and they end the job. So the bad part of this job ending is because the paramilitary forces, they were taking all the family members in. For example, if you are a guerrilla man, you and all your family is gonna get shot. Okay, so that was the mass killing in Okay, here. but how do you prove it? How can you prove that he was He was who? a guerrilla guy? How can you prove it? I mean, Because the guerrilla, the paramilitary forces were gathering intelligence Ah, in okay, here okay. for the years. Okay. Yeah, they infiltrate the community, and then they learn where the guerrilla were hiding, where they had the commands, and they were the houses, and then that's the reason why. Do you remember the place where the bodies were dropped? That's the reason why, because officially the numbers, officially talking, it was like 713 people, missing people, killed people, kidnapped people, captured people. Okay, but the real numbers are higher than Of that. course. That's the reason why this Combrera exists, because all the unofficial killings were all dropped dead in that zone. Okay. How many people? Unofficially, like 6,000 people. 6,000. ok, vamonos. Vámonos. A pățit un mic accident aici. A pus mâna într-un ceva de
în ceva viezure. Hai să vedem. Ia uite și ghidul aici. Wow! Ați văzut? Wow, ce frumos e aici! Wow, incredibil! Ce tare se vede de aici! Spectaculos! Deci aici este un viewpoint unde Teodor își face de cap, face poze. Ia uitați ce frumos e locul! Wow! Frumos! Și suntem aici, la locul cu pricina. Se fac pozele, e ok? Îți place? Cum e? Nu-mi place cum am ieșit. Lasă-mă. Și locul unde este altă școală de dans, ia uitați ce show se întâmplă aici. Deci după cum se poate vedea, dansul este peste tot aici prezent. Wow! Ce tare e uliul acela! Continuăm tura pe aici. Deci ce pot să spun este că în acest loc te simți într-adevăr într-o zonă mega turistică. Vezi așa tot peisajul pe acolo, în zare, iar Medelinul, din câte se poate vedea, este și pe zona aceea îndepărtată. Deci este un oraș imens și superb. Ne-am îndrăgostit de locul ăsta pentru că toate senzațiile sunt duse undeva la limită. Nici nu știi când, cum poate să o ia totul razna. La noi oamenii s-au oprit și la shopping. Ce să zic, lucrurile pot fi întotdeauna la limită, adică te uiți și pe aici, vezi gardul ăsta de sârmă gâmpată. E ceva fabulos în orașul ăsta, e ceva spectaculos. Suntem într-un moment în care am rămas singuri, suntem fără ghid. Nu știm ce se întâmplă, nu știm pe unde suntem acum. Știm sigur că suntem pe Comuna 13, suntem în această zonă în care trage-te mai aproape, că poate te calcă în Taraș-Carabarel. Mai vine una. Uite-l pe băiatul ăsta, nu vrei să te pui cu ei pe aici. Ăștia cred că sigur, dacă o vorbă se aruncă aiurea sau ei loși de scandal, au scos imediat pistolul și rezolvă problema. Mai ai văzut pe aia ce împrăștiați erau cum... Ce la bara. Mă, e un bălci pe aici peste tot, muzica, ăștia pe aici localnicii care fac tot fel de chestii, pe fundal se vede că băieții încă mai prestează. Da, aici e cel mai bun loc să schimbi banii, e cel mai sigur. E totul la limită aici. Nu știu ce s-a auzit, s-a auzit ceva pușcături? Nu toate motoretele împușcă? Mai devreme s-au auzit niște pognituri. Teodor zice că de la motoretă. Da, sigur că ești aici. Doamne ajut! Nu știu cum fac motoretele astea de pognesc exact ca și armele, dar mă rog. M-am liniștit dacă tu zici așa. Aici pare că este o spălătorie moto, ambulantă. Ce frumos sunt grafitiurile. Și grafiturile, da. Și motocicletele. This one here, this represents all the ethnies in here in the Comuna 13. Deci toate etniile sunt reprezentate aici în acest desen. Și ce frumoasă e motocicleta asta de spală, băiatul. This one represents the Embera people, okay? Ok.
This one represents the Guayu people of the North of Colombia. North They Colombia. share territory with Venezuela, so they share both nationalities. Okay. Okay. There, the black woman is the representation of the black people in here in the Comuna 13 because they represent the 30% of the entire population. 30? Deci sunt toate populațiile etnice reprezentate în aceste desene care practic subliniază coexistența acestor oameni într-un singur loc. Un loc fabulos de frumos, un loc spectaculos, dar și pe alocuri destul de periculos. O imagine ruptă parcă din alt film. Mă gândesc la oamenii ăștia ce au trăit ei pe vremea când erau tineri. Na, seamănă. Uite și pe acolo, Iasmin, cum sunt casele pe sus, vezi? Vezi, Teo, pe acolo cum sunt casele pe sus? În timp ce ghidul explica pe aici de zorul în alta, iar s-a auzit o împușcătură în zare. Și Iasmin mă liniștește cu faptul că dacă e să se împuște, ei se împușcă între ei. Doamne ajută! Mulțumesc, Iasmin, pentru liniștire, că mi-ai spus că ei dacă se împușcă între ei. M-am liniștit, acum sunt super flexat. Aici încă se vopsesc zone. Mama mea, de acum arată în cor, băi, Iasmin. Doamne, Doamne. Este noi ceea ce prinde... Da, banană friptă. Ceea ce noi prindem aici este o... Ai văzut și pe băieții ăștia ce privire rătăcită aveau? Mama mea. Ăsta e băiatul din America Express? Da, el e. Seamănă, da. Uite pe aici, băieți. Uitați copiii aici și se distrează cu telefoanele. Acum mergem undeva la un bar. Mamă, cum e pe aici prin case. Că casele arată așa, dar ghidul ne-a spus că în interior descoperi o altă lume, adică e total diferit și e mult mai lux față de ce vezi la exterior. Eu mă așteptam invers, să fie mai săraci. L-am rugat dacă știe pe cineva aici în Comuna 13 să ne arate în interior cum e o casă. A zis că nu are pe nimeni să ne arate. Ar fi fost mișto. Să intrăm într-o casă să vedem practic cum e în interior și... Dacă până acum lucrurile au fost destul de clare și de sigure, acum începem să coborâm și să mergem prin comună. Gata, ne îndepărtăm de zona turistică și începem să intrăm prin zona aia de case, ale oamenilor. Pentru că aici începem să coborâm prin Comuna 13 și să vedem exact cum stau lucrurile din ușă în ușă, să zicem așa. Începem să mergem să colindăm. Așa arată pe aici casele la nivelul solului, să spunem așa. Să vedem ce se întâmplă pe aici într-o zi de weekend, este duminică, și să vedem cum locuiesc oamenii din Comuna 13, celebra Comuna 13,
Deci acum ne-am îndepărtat de ruta turistică și am început să intrăm efectiv printre casele oamenilor. Suntem evident însoțiți de un ghid care ne ajută să mergem pe aici. Tocmai ce am văzut niște băieți care făceau niște activități oarecum ilicite, nici nu pot să îndrept camera spre ei că mi-e teamă. Poate o să se vadă pe unghiul mai larg. E clar că, ia uite și pe aici cum se vede înăuntru. Ne plimbăm aici destul de relaxați, dar lucrurile sunt foarte la limită, putem spune. Ghidul nostru, din câte am înțeles, are și ceva pregătire militară și se știe că e pe aici cu noi, ca să zic așa. O să dau camera mai jos, că se vede o petrecere în desfășurare. E o petrecere din aceea, cum sunt petrecerile. O să las și camera acum, ca să nu se vadă. Ok. Iar aici, jos în vale, se vede o petrecere care e destul de în desfășurare, am putea spune. Și nu știm cam ce și cum, dar e bine. Ia! Tocmai ce că s-au auzit niște artificii, putem să stăm liniștiți, niciun fel de problemă. Așa se spune, cel puțin. Eu văd. Da, artificiile cică continuă să fie. Nu trebuie să ne facem griji. Haideți să mergem copii, că pe aici nu trebuie să stăm prea mult. Să degajăm zona. Așa ar fi de preferat. Deci cam așa se trăiește pe aici. Ce să mai... Artificii și petreceri de cartier. Vine teangă. Da, au coșuri de gunoi totuși. Iasmin și Comuna 13 fac casă bună împreună, se pare. Îi place pe aici. Peste tot sunt desene. Apartament de vânzare. N-ai văzut niciun apartament de vânzare, nu? Ai fi sigură că ai vrea să iei un apartament aici de vânzare? Sincer, nu. Nici eu nu cred că aș vrea să fiu pe aici, să locuiesc. Teodor, ai cumpărat un apartament pe aici? Ia întreabă, cât costă? Dacă ar fi 50.000 de pesos, da. 50.000 de pesos? Păi tocmai ai aflat că viața aici e foarte ieftină. Ce să mai... Te cum își țin hainele pe acolo, pe sus. Asta e fain, că și-au dat seama din ce poate să facă bani. Da, exact, Asta și e au turismul. trecut în zona turistică, într-adevăr, însă nu de tot, eu v-am zis. Am remarcat multe chestii, m-am uitat nu numai la cine s-a prezentat. Ne-am văzut pe mulți băieți care erau încă în zona aceea. Da, dar e legal, adică... Păi da, ci că e destul de legal aici să se vândă diverse chestii, dar, după cum spuneam, toate lucrurile sunt destul de la limit aici. Noi suntem cumva acum ca într-un fel de plimbare la grădina zoo. Vedem exponatele, nu ne apropiem, nu le mângâiem, dar dacă au scăpat sau e vreo chestie, Doamne ajută. Cam așa ceva. Cum sunt străduțele alea pe acolo. Toate zonele. Ai văzut cum sunt străduțele? Am ales să filmez pe aici undercover pentru că lucrurile nu arată prea ok, adică oamenii se pot supăra destul de rapid dacă se vede că îi filmezi. Și se întâmplă multe lucruri pe aici, spectaculoase, pe care aș vrea totuși să le filmez, dar nu într-un mod foarte evident. Ne plimbăm pe străduțele din Comuna 13, vorba aceea, locul unde acum ceva timp se întâmplau multe nenorociri. Acum ne permitem să facem asta. Deci pe băieți aici. Mulți au privirea rătăcită. Uite și în casă cum se vede. Era o bătrână care era îngrijită. Mamă, se aude muzică pe aici, prin toate cotloanele. Super autentic, super autentic. Incredibil.
Uite și aici pe băieți cum stau de vând șepci la colț de stradă. Mă bag așa. Aici calor. cred că e vara eternă, nu? Da, e vară, exact. Uite pe băieți aici cum sunt. Stau la colț. Uite-te, mă, iubire. De unde să știu că o să vină pe trotuar? Da, Pe lângă sunt mine? tot fel de retardați. Doamne, era să mă iau la motocicletă. De ce grijă să mi de unde să știu că vine pe trotuar? Da, au venit. Era să mă iau. Sunt tot fel de prăjiți pe aici. Oamenii, bă, ideea e că Păi cum v-am zis, totul e la limită, totul e la limită. Nu vă încântați cu ideea că suntem într-o zonă. Și mulți sunt prăjiți, se vede pe ei, uite de la ei. Ia zi, Teodore, ce ai aflat aici? Deci înainte de a pleca din Comuna 13, ce ai mai aflat? ghidul zicea că acum 3 luni, în Comuna 4, care e cea mai periculoasă comună din Medellin, a fost un război între ganguri, între bande. Aha. Și a durat 28 de zile. 28 de zile, ești nebun? 28 de zile. Timp în care în fiecare zi se găseau cadavre moarte pe stradă. Băi, nu. Dar cel mai important lucru... Cadavre moarte puteau să fie și vii. Nu. Clar. Ok. Da. Era gen ne traduceam Da, în am engleză. înțeles, da, Dead Bodies, da, am înțeles, da. Ok, deci 28 de zile cu jale. Da, eu vorbeam în engleză. Dacă nu știați, Teodor lucrează pentru America. Așa. Așa, da, și na, spuneau că nu împușcă oameni normali de pe stradă, ci se împușcă între ei, între bande. Aha, și deci asta a fost o răfoială între bande. Da, exact. Dar aici... Bine, practic, n-ar fi fost bine să te nimerești pe stradă în zilele Da, exact. ca Asta. turist, că Clar. puteți fi prins la mijloc. Păi da, dar nu e bine să te nimerești prin Comuna 4, am înțeles. Da. Da. Ok. Și deci noi putem să stăm liniștiți că poturiști nu-i atacă, nu? Dar El așa spunea, dar nu avem de unde să știm, adică ca dacă îi apucă nebunia pe undeva, nu? dai seama. Încă e un feeling din ăla de nesiguranță, pentru că nu știi ce poate să... cum e și în Berceni. Adică Da, nu mă, știi frate, când dar treci pe stai așa stradă. că în Berceni acum 20 de ani Asta nu zic, era că un se mare dau de cartel tine, și... doar că aveai părul mai mare decât al Sau la lor, lacul sau Mori, adică... de exemplu, poți să te plimbi și să te mănânci câini de vin. Da, mă, la lacul Mori te mănâncă câini, într-adevăr, dar aici... Poți să te Da, evident. Sunt riscuri peste tot, asta e clar, nu ce nimeni, da. Dar totuși aici gândește-te că de vreo 20 de ani încoace tot au fost chestii. Da? Super, deci degajăm zona, ne evacuăm din cartierul 13, din Comuna 13 și acum începem să ne mișcăm spre oraș, unde mergem să facem o plimbare printr-un cartier mai bine cotat, să zicem așa. Da, ziceau că acolo e undeva la nivelul 4-5, populația. 4-5, deci 6 fiind președintele. Deci aici e pe scoring-uri, deci dacă ești la nivel, dacă ești numărul 1, de fapt aici nu mai ești numărul 1, ești mai de capul tău. Și numărul 6 este președintele, nu? Da. Și noi mergem acum în ce scor? 4-5. 4-5. Deci mergem undeva la luxuri. Unde am fost până acum am fost la 1-2. Aici, ba da, aici în Comuna 13, da, e 1-2. Ca status, Da, ca Da. stat. dar nu ca periculositate, că vrei Nu. să mergem Nu, într-un nu, loc mai nu. safe. Nu, mergem mai în loc, adică nu ca periculositate, ci ca status social. După ce am venit din Comuna 13, am zis să venim și aici la Civilizație. A dus Iasmin la un restaurant de... Zici că ești în altă țară, bă, frate. Uitați-vă un pic cum arată și imediat o să și intrăm înăuntru. E fabulos cu cât de mare este diversitatea de aici, din Colombia. Este extraordinar. Magic arată locul ăsta, nu-i facem reclamă sau ceva, ci pur și simplu l-am găsit pe Navi, Iasmin s-a ocupat ca de obicei. Mamă, și ce bine miroase și sunt mai localnici pe aici. Ia uitați pe micuții influencer ce stau pe telefonașe. Eu mă bucur tare mult să văd așa loc minunat. Uitați pe băieți aici ce agitație la bucătărie, mamă, ce dish-uri scot aici. Zici că ești la Masterchef în direct și ce bine se mișcă. Miroase într-un fel în care, cum să vă zic, pur și simplu am gura plină, iar acolo se pare că au și ceva cuptor, iese, nu știu, poate au pizza, cine știe. O să mă duc așa să văd un pic cam care e treaba.
Dar arată fabulos, doar, arată super tare. Uite aici ce salate, ce avocado, ce... Mama mea, ce bine arată totul. Spectacol, spectacol. Super. Iar locația, v-am zis, zici că faci documentare pentru zona de mâncare. Așa arată totul. Spectaculos. Mamă, ce dișuri pe aici le văd așa printre. Ui. Hop, au apărut și niște... Uite, ce bine arată. Oi. Morrillo. Mario. Morrillo la brasa. Oi. Bine arată, mamă, deja mi-era... Ce să zic, mai mi-e la gura foc. Picada. Pigara, mă mir aici ca tot omul. Mamma mia. Costillas. Costillas. Wow. Ia uite-le, ia. Spectacol ce e aici. Mamă, și vestirul culinar nu se termină. Ia uitați aici ce a scos băiatul de la bucătărie. Mamă. Doamne, ce mâncare au oamenii ăștia pe aici. Ți-o aminte razna pe acolo? Incredibil, iau de ce bucăți de avocado ies aici. Iasmin, vino aici, că e... Aici aveți toate felurile de mâncare ce ies de la bucătărie. Se pare că acum ne duce la masă. Ia să vedem unde este măsuța noastră. Uitați-vă cum arată locul ăsta. Mamma mia. Mamă, și e și cu muzică live. Incredibil. Ne-a pus direct aici. Gracias. Ia, peste. Băi, frate, așa arată o duminică banală aici. Mamma mia, ce să mai... Puteam să găsim o masă așa, uitați-vă aici direct cu orchestra, direct așa. Cum să ai așa noroc cu eu, să ai așa șansă să poți să ajungi așa aici? Muzica live, direct aici, în această locație bombastică. Ia uite, tu îți dedic piesa asta. Zi tu. E de microrason asta, chiar. Te unge pe microrason. Vai, de mi s-a făcut pielea de găină. O poți să te bagi la tobe dacă vrei. Așa arată meniul. Doamne Dumnezeule, ce ai luat aici, Iasmin? Explică-mi și mie. Surpriză. Surpriză de ziua mea, zici că e. E și ziua mea mai... mai mult până la ziua mea, dar Doamne, ce ai luat aici, e incredibil. No. Și Teo, sunteți Soul Sisters astăzi, să v-ați dat aceeași bere, aceeași mâncare. Wow! Dacă văd bine pe aici e șorici, ceva chiftele, chorizo, avocado, ou. Nebunie, și la tine e bine ce ai luat aici. Pește ceva. Wow. Nu se poate, nu se poate creder. Uite și pe Teodor, cred că a nimerit și el bine la mâncare. Între timp s-a terminat și concertul. A fost cel mai bun moment în care am fi putut să ajungem aici, să bem o bere și să ne uităm la un concert genialisim. Eu așa muzică frumoasă n-am mai auzit în viața vieților mele. Deci m-a impresionat până la lacrimi. Iasmin mi-e martor.
Hai la masă, acum. Muzica, sigur. Gracias, de corazon. Ia să vedem că a venit și nota. Deci asta înseamnă să mănânci la un restaurant de super eleganță aici. Face 166.000 și 15.000 îți recomandă ei bacșișul. Deci 166.000, 3 oameni să mâncăm de ne-am giftuit. Ce spectacol a fost. Deci e spectacol cu muzică live, deci 166.000 cam cât vine în lei. Vreo 180 de lei să mănânci, vei săturate într-un restaurant de fițe de aici din Medellin. Și cu concert live, ați văzut ce concert? Și cu bere, cu limonadă. Și cu bere și cu limonadă, ceva a fost dezmățul total, sincer. That means that from now on, up until we finish, a lot more people are going to be interested in our stuff. Be extra careful, so starting from here, be extra careful. Arată super bine pe aici. Hai de cap, îmi vine să vomit de la guroiul ăsta. Iasmin, tocmai ce te-am salvat. De ce? Erau unii care veneau cât se poate de aproape de borseta ta.